Bună seara și bine v-am regăsit la un nou videoclip. După o perioadă foarte îndelungată și după un colet plin peripeții, iată-mă intrat în posesia acestui colet minunat de la grupul editorial All. În acest colet se află cărțile, o serie numită Exploratorii și am Exploratorii, primul volum de Erin Handel, începutul aventurii. Aici vă las pe voi să citiți sinopsisul. Puteți pune pauză dacă vreți să citiți. Și haideți să aflăm cine este Erin Handel. Scriitoarele britanice Kate Gary Cherny Pelticul, Sushelan Girdin, Philip Infardier și Victoria Holmes sunt datoarele cele mai îngrățite serite romane pentru copii și tineret. Pisicile răspănite, 24 de volume, Supraviețuitorii 12 volume și Exploratorii 12 volume. Oricum, în străinătate sunt asemenea volume, că la noi Pisicile răspănite sunt în prezent 11 volume, Exploratorii sunt 6 volume, Supraviețuitorii 5 volume și Foxcraft, Vulpile Malefice sunt 2 volume. Aceste cărți le-am luat la recomandarea Tarianei de pe Tariana Citește. Tariana a făcut prima dată un videoclip cu aceste minunate cărți și m-a convins să le iau pentru că în ele este vorba despre 3 urși. Acum, dacă nu ați văzut foarte bine sinopsisul, dacă nu se vede în lucruri de seară, să vă citesc eu. Cali, un buiteurs polar, rămâne orfană în urma unui atac al balenelor ucigașe și pornește în căutarea fratelui ei și a tărâmului chestii veșnice. Lasă un buiteurs negru, s-a saturat de captivitate și găsește prilejul de a evata când îi se încredințează o misiune importantă. Top, la un buiteurs Crispy, convins că mama lui nu iubește nevastă la o vârstă, trage tot ce înseamnă să nu te îngrește când puterile tale. Drumurile celor trei se întâlnesc mostaniu, când un misteros buiteurs Crispy linsește putarul de a se aproxima de animale, se vine la ușa lor, într-o călătorie plină, să primești și de aventuri nemaipomenite. Realismul cu care e învățișată viața în sălbătice va arate cu speranță pe fanii Pisicile răspănite. Pentru că de această autoare este și seria Pisicile răspănite. Bucuri. O poveste plină de suspans care te face să vânezi cu nerăbdare volumul următor, Publishers Weekly. Aceasta este primul volum al seriei Exploratorii, începutul aventurii scris de Erin Handel și de-abia aștept să îl lecturez cu mare plăcere. Următorul volum, Exploratorii, Lacul Marelui Urs, tot de același autor. Vă las pe voi să citiți sinopsisul. Puteți pune pauză dacă vreți. Și este continuarea peripeților din primul volum. Toate volumele au continuare între ele. Va mai urma aceste cărți, le-am primit la o colaborare cu editura All și mulțumesc domnului Gabriela Preta pentru această surpriză minunată și vor mai urma și alte colaborări cu această editură, inclusiv și continuare, că am primit doar primele 3 volume. Și ultimul volum este Exploratorii, Muntele de Fum. Și sinopsisul. Puteți pune pauză dacă vreți. Și
după ce le voi reveni cu recensia lor, să vă spun impresiile lectorilor și cât sunt de frumoase aceste cărți și dacă vi le recomand sau nu. La revedere, o zi bună, ne vedem clipurile ce voi urma.